Bun, mergem, oameni buni, în Ardeal, mai exact, în inima Ardealului, pentru că vin încărcați cu bunătăți, pentru că ea este șef cunoscut în toată țara, el gospodar cu ștate vechi, vin astăzi tocmai din Bistrița. Așadar, îi cunoaște mai bine pe Nina și Gabi Rus și le ascultăm și o poveste de iubire care desprins așa din scenariile astea, nu de filme, de dragoste, și de comedii romantice, că aflați de ce. Dăm voie să te pup, Nina. Ce faci, Nina? Da, bună ziua. Bună ziua, ce bine faceți? Bine v-am găsit. Foarte bine soțul face. Doamna Nina. Da, sigur. Dumneavoastră de la păstrăvărie. Exact. Ia să vedem, ce e asta? Eu mi-am dat pâinea, soțul. Pâinea? Da. Păi ce faceți, ne-ați adus o jumătate de pâine? Așa. Asta e actiu, păi, din ea. Era prea mare și nu și nu era doamne, prea mare, vă spunem noi când am văzut-o în spatele camerelor de filmat cu miroase, până v-a schimbat dumneavoastră, am tăiat jumătate, am mâncat cuciucă și am băgat-o la loc. Asta e întreagă, ok. Păi, dar asta știți ce am făcut? Că vă schimbați dumneavoastră acolo, eu cu ciucă, colegii am tăiat jumătate din ea, am pus-o repede așa, mă, să nu vadă omul când vine. Wow. Am făcut-o românească. Sper de la București. Sper că n-ați făcut și cu cozonacul la fel. Nu, cu cozonacul, nu, lăsați. Nu, ăsta e întreg. E întreg. Haideți să luăm un loc, unde vreți, pe canapea? Pe canapea, pe n-am mai stat pe o canapea de vreo câteva zile, că mă ține tot prin 12 la lucru. Da, de ce, domne? Păi, trebuie producție. Păi da, mă, nu e șeful al mare? Nu, nu, eu șeful, stai, să ne înțelegem. În Ardeal, femeia e șef. Am înțeles. Păi și nu putem să schimbăm treaba asta? Încercăm, dar păi nu știu. Perfect, doamne buni, mamă! Deci, ciucă, ca să le spunem oamenilor de acasă, adevărul, oameni buni, mirosea pâinea asta făcută pe vatră. Noi am tăiat așa un pic jumătate, am zis, las că e de la invitați, oricum nouă ne-o aduc. Am pus-o frumos așa în coș, jumătatea asta tăiată, Greta, da? Ai văzut? Și Am mâncat și Greta. Cum? Da, Greta. Nu mai recunoaște nimeni, băi, nimic. Nimic, nu mai recunoaște nimeni, n-ați mâncat nimic. Nu, doar mandarine. Nimic. Păcat că n-ai încercat-o asta, asta e. Băi, Narcis, unde mă, Narcis, nu tu ăsta al nostru? Ai mâncat? Da. Recunoaște. Uitați-vă un pic, vă rog frumos, puteți să-l filmați pe Narcis, ca să înțelegeți de totuși a mâncat jumătate din pâine. Ia uite, el este Narcis, colegul nostru, și recunoaște că a mâncat cel puțin jumătate din pâine, corect? Să vede. Ia, dă-ți masca un pic jos să vadă lumea, să știți că nu e nuțul la noi la emisiune. E colegul nostru Narcis, seamănă un pic, dar și el e îmblânzitor. El e îmblânzitor de astea, de jumări, de... Da, exact. Păcat că nu-i nimerit asta, asta e cu brânză de bărbânță. Cu asta fășea burtă mare dacă mânca. Ți se pare că n-are burtă mare? Nu. Ia arată un pic, mă, Narcis, să vedem un pic aici. Îți dai seama cum ar fi mers asta de bărbânță? Cum, brânză? Brânză de bărbânță, brânză de oaie de bărbânță. Păi crezi că mai se putea face ceva? El are burtica aia în luna noua. Nu, n-are. Arată-mă burtica, n-are. Crede. Un bărbat adevărat trebuie să aibă o țâră de burtă, scuze-mă. No, bine, gata, un bărbat adevărat trebuie să aibă o țâră de burtă. Uite aici, așa a mea are, păi da, un bărbat fără burtă nu se poate. E bine, așa, mamă, și cum am zis, unde e păstrăvăria, da. Deci Nina și... Și Gabi. Și, cum să zic, și las-mă să zic șeful, nu? Nu. Nici doamne feri. Nu, doamne feri. Nu. Ok, Nina și Gabi. Așa. Nu, au păstrăvăria păstrăvăriilor acolo în Bistrița, este? El crește păstrăvul și eu fac ce vreau cu el. Adică eu aduc banii în casă și el iară face ce vrea cu banii. Am înțeles, de ce? Deci, practic așa merge economia la circuit, Bistrița. Da. Exact. Dar cum v-ați cunoscut, Gabi? E o întreagă poveste. Nu înțeleg de ce ai uftat. Păi nu, că ne-am cunoscut greu, fiind localnici, da, din aceeași localitate ne-am cunoscut aici, în București. Nu cred, cum? Da, sigur, ea era la școală la București, da. Deci nu am lăsat-o aici, până la urmă tot în Ardeal am adus-o. Și eu, având activitatea mea, veneam după aprovizionare la București, când a Dumnezeu, totul undeva e scris. Și? Soacra actuală, Lelea, Suie, cum îi ziceam pe vremea aia, tot trimite pachete la fată. Îi duci un pachet, că atunci nu era curier și cu tare. Dui un pachet la fată, dui un pachet la fată și fata până la urmă m-a luat pe mine de pachet. Te-a luat de pachet la pachet? Da. Foarte frumos, dar sunteți căsătoriți de cât timp? Spun eu că după aia ai bai. De 25 de ani, peste câteva zile avem 25 de ani. Problema e că...
În vremea aia nu se dădea inel deloc, ca așa cum, a cerere în căsătorire. Era și la țară. Verighetă. Și acum nu are inelul. Și mă rog, inel, la 25 avem. De ani, dacă nu vin cu inelul, îi bai de păi mine. La 25 de ani e nunta de? De argint, dar mi-e intră inel, nu mă interesează. Și intră de aur, deci nu are rost, nu are ce căta cu inel de argint. Așa că trebuie să rezolvăm treaba, te rog frumos, da? Gabi, bun. Și practic voi aveți acolo la Bistrița, fiind din același loc, o păstrăvărie uriașă. Și am văzut ceva ce mi s-a părut senzațional în spatele camerelor de filmat, că asta îmi place să le spun celor de acasă, l-ai văzut pe șef Adat și te-ai dus la el pe telefonul tău, pe Instagram sau nu știu unde, ai un fel de mâncare și ai spus că e făcut după cartea lui. Am toate rețetele, deci m-am bucurat foarte, foarte mult că l-am întâlnit aici pe realitate, pentru că îl urmăream de mulți ani, în urmă cu vreo 5 ani am cumpărat cartea lui și am refăcut toate rețetele cap-coadă și am avut noroc, am avut în telefon o poză cu o rețeta lui și mi-a spus că foarte bine am făcut-o, m-a felicitat. Deci tu după șef Adat făceai toate rețetele? Da, i-am reprodus toate rețetele din carte de la el. Super. Atunci învățam eu bucătărie. Și cum v-ați apucat de păstrăvărie? Cărinează cu bucătărie. Da, păi nu, dar el n-a spus tot cum ne-am cunoscut. M-a întrebat câți ani am și eu am zis că am 16, împlinesc 17. De fapt eu aveam 15 ani. Și mi-am dat seama că el, fiind un om matur, nu își face lucruri cu o copcilă. Deci m-a luat prin minciună. Prima dată m-a mințit. Dar de atunci ai avut singura minciună, să ne înțelegem. Așa tot îmi spune mereu că a fost singura dată în care m-a mințit. Da, cred că e adevărat. Deci tu știai că are 17, merge spre 18 și avea 15? Da, era ideea că eu fiind în vârstă să nu te încurci cu minorii, că na, puteai da cu suțel. S-a prescris acum. Da, atunci puteai așa, să ai probleme. Și eu om serios, cu afacere, cu asta te încurci cu o copilă. Chilă. Și tu îți dai seama ce puteai să faci, să ceri certificatul de naștere, ai mers pe încredere. Da, mers pe încredere. Ei, în momentul în care mi-am dat seama că o mințit deja, săgeata era intrată și când dacă trebuia să o scoți, lăsa rana aia, știți, când... Da. Și atunci ai zis, las-o acolo pe săgeată. Las-o. Dar care e diferența de vârstă între voi? 9 ani. 9 ani de zile. Da. Foarte frumos și relația merge bine, nu? Când v-ați căsătorit? Ascultă foarte bine. Mi-am căsătorit repede. Atunci era, spuneam la cineva că văzut, era, plăcut, luat. Da, văzut, plăcut, luat. Nu ca și acum. O, trebuie să stea prieten 5 ani, 2 ani, nu știu ce. Nu. Atunci dacă erai prieten foarte mult timp cu o persoană, era o problemă. Ceva era. Unul nu era bun în cazul ăsta. Dacă, bă, dar de ce nu se mai căsătoresc? Înseamnă că ori el nu vrea, ori ea nu vrea. Ceva nu funcționează. Dar la voi a funcționat pentru că a apărut și Bogdan pe lume, nu? Da, după 3 ani de căsnicie a apărut și Bogdan. Și că Bogdan are acum câte ani? Ne-am terminat școala. 23. 23 de ani. Mamă, să vă trăiască. Mulțumim, la fel. Și Bogdan ce? Se ocupă și el, vă ajută cu afacerea? Da, Bogdan se ocupă de băcănia de la Cluj, pe lângă facultate. Mai vine, mai merge și la produs în Bistrița Năsăud. Avem o piață a micilor producători locali, unde sunt doar produse naturale, produse făcute cu migală, cu de mână. Un mic gospodării, deci gospodării individuale. Și Bogdan vine în fiecare vineri de la Cluj, merge la piață la Bistrița și după aia iar fuge la Cluj înapoi. Și a apărut Maria apoi. Da, că Maria, da. Și eu o fată. Da, Maria, cât are Maria acum? 16 ani. Ea... Mamă, uite cum arată locul ăsta, e la voi în curte acolo? Da. Am văzut și de 1 decembrie imaginile astea, dar când le mai vedem încă o dată... Vă așteptăm cu mare drag la noi, să vedeți cum să uitați cum se lucrează și în bucătărie. Aici e produse cine? Naturale, e mătușa mea, Lucreția, o salut! Să rămână mătușa! Bun! Așa, spune mai departe și a apărut Maria. Așa a venit Maria, acum Maria ea se ocupă mai mult cu învățătura, acum își dă și Cambridge-ul. Și o lăsăm ca să poată să-și urmeze ceea ce își dorește, a visurile ei. Bogdan? Tu mie nu vine să credești, tu ai copil de 22 de ani, băiat, Bogdan? 23, împlinit acum 23, pe 6 ianuarie. Așa, tot 23 de ani, mai mergi, și fata Maria are 16 ani. Mamă, ce eficient. Și-am făcut, și nu arăți, adică acum, sincer, nu arăți mai mult de 25 de ani. Să știți, iartă-mă, Gabi, să știți arată... că muncă. Știți cum se spune la noi, soacra trebuie să fie tânără când își ia ori în special jinere, ca să poată să îl probeze. Așa e la noi. Nu, așa e. Da, așa e la noi. Bă, dacă e bătrână, ce, Doamne, iată-mă. Ciucă! La tine, de tine la Bistrița. Nu mai zic nimic.
Dar să știi că la noi la Bistea tăti femeile sunt găzdoi, așa, harnișe și frumoase și focoase, de tăti și alea. Mai aveți loc cu mașină, merg la Bistea. Mai avem, sigur. Mamă, dar uite pozele care sunt la fel fabuloase. Ți-a zis acum, sincer, Nina, jur, mai mult de 25 de ani, dacă te vede cineva, nu ți-ar da. Mulțumesc frumos. Și ai 48, din cauza că mă ține numai în bucătărie. Nu, tu, nu știu ce face, dar te ține bine, adică perfect. Uite-te aici, imagini, aici da, e... Da, cu Bogdan, cu fiul meu. Bogdan, aici erați la mare, în sfârșit un concediu. Ce zici, Gabi? N-am mai avut concediu de mulți ani. Aici cu Maria? Cu, da, cu fica mea. Să vă trăiască 16 ani, Maria. Și aici cu mătușa, acum facem pită. Aici făcea prescure. Asta vrea să-i aia prescure, prescurnișar, ai văzut? Da, prescurnișar da. Se numește ăla. Acolo cu țuica, cu jinarsul. De... Am pus și acolo jinars cu șert cu săcăre. Cu ce? Cu săcăre. Cu chimen, adică. Săcăre. Da, săcăre. La noi așa se zice, numai... Aici l-a certat pe Bogdan. Îl sfădeam, păi da, ce, trebuie să asculte. Mi-a place de Gabi, deci să uite un pic la tine, ți-a văzut un pic în mimica feței, da. Aici îl certa pe săracul băiat. Mă cunoaște, mă cunoaște. Mi-am găsit și nouă aici la voi. Unde? Aici, în platou la voi. Aoleu. Mi-am găsit nouă, dar... Cine? O fată imediat. Faină, imediat intră la cum voi. În... Miruna, Miruna. Miruna. Da. Aoleu, păi vă mâine de toată afacerea. Nu-i ba, eu cred că mă ajută la afacere. Miruna, uite-te la... Ia, Miruna, Miruna. E în partea dreaptă, Miruna. Nu știu dacă... Deci Miruna, noră, Bogdane, da. De se vinde păstrăvăria, se duce tot. Dacă nu-i moldovean, așa, de sus până în jos, ca să vadă ce duce acasă. Da, dar nu pot să părăsesc banatul. Dar n-am venit la București să, da, să duce ceva bun, ceva frumos. N-am logic. Venit, Gabi, da. Tu nu te mai băga. Nu știi ce tradiții mai există pe la Bistrița pe da, acolo. S-ar putea să mă doară ochii. Da, asta zic. Bun, dar Gabi, cum e cu Nina? Că mi se pare că e așa foarte... Nu, ne înțelegem foarte, foarte bine. Asta și dovadă că de 25 de ani am făcut atâtea. Ne completăm unul pe celălalt, lăsând toate astea la... Ea e mai mult decât o femeie, vrea să fie bărbat. Tot ce am încercat eu să fac, vrea și ea. Veneam după aprovizionare, având o altă activitate cu mașina mare, după marfă la București, venea singură, încărca singură, da, și mergea înapoi singură, la, deci conducând noaptea, ziua încărca, mergea înapoi. Am făcut transport, activitate, am făcut transport persoane, adică microbuze, da. 18 locuri. Ea a fost prima femeie din Bistrița care a avut profesioniști, adică de mare, cum se spune, șofer de autocar. Și pe urmă am mers în Spania, duceam persoane cu autocarul în Spania. Conduceam doar eu și Nina pe program normal. 4 ore jumătate eu, 4 ore jumătate ea. Deci tot timpul a vrut acolo, să fie da, unde, unde, da, unde trebuie. Și cu păstrăvăria cum ați găsit? Cum ați făcut? După niște multe drumuri din astea în Spania, e distanță foarte mare. Făceam și 8.000 de kilometri într-o săptămână dus întors prin diverse orașe în Spania unde erau persoane și odată ea nu a putut să vină cu mine și m-am dus singur. A fost foarte greu și când am venit acasă am zis gata, facem orice, asta nu mai facem. Așa s-a născut ideea de a face o păstrăvărie. Aveam terenul în spatele casei, râul trece pe acolo, adică râul izvorește puțin mai în sus din munții Rodnei, Pietros, vârful Pietrosul. Și ce facem? Era marea. Facem? Auzi da. Imaginele alea cu dealul. Da, uite, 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 astea sunt. Da, cum să zici, chiar de aici din munte. Uite-te aici de frumos. Deci... Da. Și am zis, începem, fabulos. Facem o păstrăvărie. Și încet, încet am construit bazinele. Veneau clienți la noi și ne întrebau, dar nu, o să nu faceți un mic restaurant? Nu, eram ferm convins și primul, că niciodată primul an de, să... de păstrăvărie că nu o să facem restaurant. Și le spuneam, nu o să facem. O întâmplare ne-a făcut să facem și un mic restaurant, la fel nimeni nu ne-a dat nicio șansă. Suntem o comunitate mică, un sat micuț, 1500-1600 de locuitori. Nu o să, cine o să meargă la el să mănânce? Într-adevăr, nu vin localnicii, dar vin oameni de la 300 de kilometri, expre, să mănânce un păstrăv, să mănânce un pește bun sau
ceva bun preparat. Pe timp de vară, să zic duminica, sunt și câte 600-700 de persoane care ne calcă pragul și mănâncă la noi la păstrăvărie. 600-700 da, de persoane? Da, da, de la 12 până seara adică la 8. Voi, comuna unde sunteți voi are 1000 de locuitori și comuna voastră este traversată de 700 da, de oameni care vin să mănânce da, la păstrăvărie. Da, suntem la interferență, sunt foarte mulți turiști, vara fiind la interferența județului Bistrița cu Maramureșul istoric, foarte multă lume vizitează Maramureșul și atunci foarte multă lume se oprește și la noi. Dar v-am zis, vin oameni special din weekend să mănânce. Vine de la Cluj, de la Deaj, Bistrița. Ce înseamnă să-ți faci treaba bine și cu multă pasiune? N-ai cum să nu reușești. Da, asta spun mereu, că dacă și produsele, de exemplu, trebuie să le fac atât de bine încât să nu mai facă nimeni ca mine. Deci, atât trebuie făcut e de bine. Dar tu acum mai faci chestia asta sau acum da, ești șefa? Nu, doamne, păi uite ce mânuri am, toate zbătături lovite de, pentru că lucru, dar nu mi-e rușine, mă bucur să fiu sănătoasă și să pot să realizez în continuare ceea ce mi-am propus. Tot ce, tot ce am adus mulțumesc acum că mi-am e făcut de ea. Totul. Deci, da, nu, de mine fete, și de echipa mea, căruia îi mulțumesc. Nu fac nimic fără ea. Deci ea spun cum pui, pui așa, pui așa, pui așa. Câte fete ai care lucrează? Păi acum avem 22 de angajați, dar mai mult sunt fete, doi băieți avem numai. Femeile la noi sunt, cum s-ar zice, fruntea, pentru că ele muncesc mai mult decât bărbații, sunt foarte harnișe. Ai ceva de zis, Gabi, să apărăm totuși bărbații de acolo, din Bistrița? Bărbații să nu se supere pe mine. Pădure, îți plecați prin străinătate, fac și ei bani, deci nu că muncesc femeile. Uite și echipa mea, apropo, să mulțumesc la echipa mea, mi-a făcut cadou năframa asta, mult de ziua mea, pe 3 ianuarie, e o năframă foarte scumpă. Nu-ți spun că dacă-ți spun, poate rămân fără ea pe aici, prin platou. Adică ce năframă? Nu e din... Nu, e o năframă foarte veche. Aha, e veche, și, dar da, e românească, adică da, nu? Da, e românească, numai că a fost extrem de scumpă, vreo 6.200 de lei. 62 de milioane? Da, 6.200 da, de lei? Da, da, da. Și echipa mea mi-a făcut o cadou stai mult de 3 ianuarie. Stai că nu mă relocamatiz-o, iartă-mă, să nu se rupe cea. Păi de unde au luat-o? O făcut rost, o fată care eu am la... Păi și la Louis Vuitton e mai puțin decât 6.200 da, de lei. Dar să știi că sunt mai bucuroasă de asta. Când meream, am fost la Olimpiadă în Stuttgart, ce crezi că îmblam eu să cumpăr? Îmblam să-mi cumpăr cuțite. Nu să-mi cumpăr inele, cercei, lanțuri de astea. Nu, mi-am cumpărat cuțite. Tot așa și cu năframa. Păi de unde au luat năframa asta? Că... O făcut rost de ea. Păi de la, de la o babă. Și a vândut-o cu baba cu 6.200 da, de lei? Da, da, da. Năframa? Da, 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 mai e. Oha, și cu sute de milioane. Năframe? Da, da, da. Na, eu mă buz foarte fericită că am primit așa. Păi și le mulțumesc. Deci baba e mai ceva ca la Louis Vuitton. Foarte tare. Uite, noi avem o idee. Zi, zi, tu povestește. Hainele țărănești sunt foarte scumpe, în special alea tradiționale, adică vechi. Da, cum și a noastră, de sute de ani. O valoare foarte mare acum. Și făcute noi, tot sunt foarte scumpe. Uite, mă, Nina, că ai zis că ai fost la Stuttgart, deci că căutai cuțite, pentru că ai venit la noi la emisiune. Am un cuțit pe care l-am primit aici la emisiune și scrie șef Cătălin Măruță și wow, vreau să ți-l fac ție cadou nu ăsta, pot să pentru cred, că ești așa pasionată și așa muncitoare, serios. Vai de capul și, meu, uite, mulțumesc. Aici scrie aici, vezi? Șef Cătălin Măruță. Vai, ce frumos e. Și o să-l pun acolo la loc de cinste, promit, acolo la noi la restaurant. Când veniți acolo, îl găsiți acolo la restaurant. Mulțumesc din suflet, mulțumesc. Doar când veniți la noi, atunci o să-l folosească, o da, să taie. Nu știu, dar ai zis că ești pasionată, da, că ai fost la Stuttgart. M-am gândit să nu pleci cu mâna goală de la noi de la emisiune. Că... Noi tăiem fursecuri cu el. Am o geantă. Ce mai prinde pe aici, dar mai avem. Am o geantă, am vreo 6.000 de euro băgată în geanta aia cu cuțite, că încă râdea copilul, băiatul meu, că mi-o vinde. Doar cuțitele, cuțite, adică? Da, doar cuțite. Deci da. Miruna, da, fata, ați găsit-o pe Miruna? Vrea da, să vină la Bistrița? Nu contează, o luăm, e gata, numai, că nu-i după, după e. Ce iasă din... Da, da, e și Bogdan aici, a venit da, Bogdan? Da, da, e Bogdan lângă Miruna. Păi ce ai făcut, mă, Bogdane? Erai deja acolo? Păi acum, dă-ți masca jos un pic să vedem acolo, iau-te-vă să-și potrivesc. Dar ce ar să potrivesc? Păi gata, mă, așa ciucă! Că... Nu, mai bine, mă. Știu că era și el acum cu gândul că te ducea la ori. Uite, prima șansă de a... Bre, deci, băi, Miruna, deci nu pot să credea. Veniți un pic, luați tinerii, că sunt proaspăt de aici pe canapea unor. Haideți, veniți-mi cu acea Miruna, exact așa. Bogdane, dă și tu șuba aia jos, să fii frumos aici. Nina, stai să vezi aici, ia uite. Hai, Miruna, aici la bar, hai la bar mai bine, ca să ne vedem mai bine. Foarte bine. Bună, Miruna. Bună, Cătălin. Ce faci, Miruna?
tine, am venit și o vizită la voi. Nina, ai TikTok? Da, sigur, am un prietenit. Dar am uitat să te întrebi, sper că nu ești moldoveancă. Nu, sunt moldoveancă. Salut, Bogdane! Ziua, îmi pare bine. Tati, hai să vedem, Miruna, s-a legat ceva? Discutam acum. Hai, luați-o loc aici să vă cunoaște mai bine. Momentan, cum a zis tăticul, prietenie. S-au cunoscut deja, Măruță, s-au cunoscut deja. Adică cum s-au cunoscut? Au făcut bună ziua, bună ziua. No. Gabi, tu cum ești, de acord? Da, sigur. Mă gândeam că așa reușește să vină Ciucă la Bistrița, când facem nunta. Nu? Ia, am înțeles. Ideea aia, să avem puțină șampanie pentru tinerii, nu știi? Veniți astăzi la emisiune, nu de alta, dar ca să vedeți, oameni buni, cum pleacă o relație cu o tiktokăriță, că nici tiktokărița asta. Deci când tiktokărița a văzut că Nina a venit cu păstrăvăria după ea, a simțit? Da. Ce ai făcut? Te-ai dus la Bogdan și ai zis, Bogdanel, am un nasture, nu pot să-l închid. Așa a fost? Ai văzut, ai și văzut. Că aia mă avem camere peste tot. I-ai zis așa? Da. Cum i-ai zis? Să mă închide la lochiță. Păi dacă tot a venit împreună cu mine în platou, că nu știu unde, i-am zis că hai, că mă descurc și e așa greu să închid un nasture. Ai bine, mă! A mers. Dar fii sincer, a schimbat numele de telefon? Încă nu, dar îi timp destul. Da, TikTok ăsta, pac, ați văzut, tu, da? Da, păi... Cântă muzică populară. Eu fac TikTok, îs maxima amușă, numai bine amuni am... Vă învăț, eu vă învăț. Da? Ia uite, băi, nene, cum se întâmplă cu viața asta. Foarte frumos, bravo. Să știi că ai niște părinți foarte muncitori. Mulțumesc frumos, știu și îi respect. Care e mai dur, mama sau tata, sincer? Mami, clar. Mami, a? Da. Deci, nici nu se discută. Ea e... Adică cel puțin până acum vreo 4-5 ani, până să fiu și eu mai matur, să am responsabilități și așa, mami era. Deci mami, fii atent, acum, nu Miruna cunoște... Acum îmi spune că eu aud. Păi de asta, să cunoști tu mai bine ce spui. Exact despre ce e vorba. Mai departe, cine gătește mai bine, mami sau tate? Tati nu prea gătește, sincer, să fiu, mai spală vasele, dar cum le spală? Mai nou le bagă în mașina de spălat, deci nici aia. Ok, perfect, stai că mai întrebăm. Ia să vedem mai departe. Acum întreb în locul meu. Cine cheltuiește mai mult, mami sau tati? Mami, clar, dar nu mă împic. În momentul în care tati iese la cumpărături, nu se discută. No. Adică el e șeful? Îl schimb, adică dacă lui trebuie un lucru, nu contează. Ăla-l vrea, punct. Am înțeles, dar în rest mami e mai cheltuitoare. Păi dacă îți mai dese cumpărăturile. Bine, haideți că ne întoarcem după publicitate. Nu plecați niciunde, nu? Nu. Haide, Miruna, rămâneți aici, Nina, să-ți vezi de Nora, da, nu? Da, mi-a plăcut ea din prima dată de când am văzut-o. Dar parcă te-ai îndrăgostit tu mai tare decât băiatul. Păi nu, că Bogdan nu a văzut-o. Și i-ai zis? Și am arătat-o, eu zic, uite, gata, mi-am găsit Nora la București. Cum, doar împreună am venit aici în platou. El m-a dus la platou. Asta n-am știut, dar nu-i mica că le aflu eu pe tate, Miruna. Stai liniștită. Gabi, luați șampanie, copii, să fie într-un ceas bun. Doamne ajută, revenim după publicitate, rămâneți cu noi. Ne întoarcem imediat.